Salutare toată lumea, numele meu este Flavi și astăzi ne jucăm Standoff 2 și o să fac un case opening de ăsta. Am aici 3000 de gold și o să cumpăr asta. În afară de asta că am, uitați, am Butterfly-ul ăsta și ăsta. Deci o să deschid decât ăsta. O să iau de aici 10. Bui. Gata. O să iau de aici tot 10. Nu, asta nu. Aici tot 10 am luat. Deci am luat așa. Una cu baionete. Una cu carambit. Am avut un carambit, dar nu mi-a plăcut și l-am vândut. Și una cu de-astea, cu comando, nu știu ce este. Deci, haide. Open. Doamne, o baionetă. Nu ne-a dat. Ăsta l-am deja Star Trek. Alta. Oh. Hai să deschid una cu comandul ăsta, poate îmi cade un... Deschidem la nimereală, așa, să vedem dacă ne pică ceva. Ca să 100% sigur că nu-mi pică. Oricum am ăsta, am samuraiul ăsta. Star Trek. Dar ăsta cred că o să-l vând. Așa, hai o baionetă, hai. Baionetele. Oh, e bun ăsta e bun. Dacă era și Star Trek, fale. Așa. Alta. Wow. Fraților, dacă mai vreți videoclipuri de acest gen, nu uitați să dați like, subscribe, share și un comentariu. Să apăsați pe clopoțel. Hai. De ce? Ia. Tot, am de ăsta. Dacă era în Star Trek, era bun. Ok. Am luat un pic de pauză. Acum hai să începem înapoi. Da, baionetă, vreau o baionetă să văd cum e. Dacă îmi pica baioneta aia screci, mamă. Hai mă, o baionetă. Sau ceva bun, uite, un Simple Pack, da. Dacă e Star Trek, îmi place. Doamne. Mamă, nu cred! Mamă! E ziua mea norocoasă. Micromason? Yes! Star Trek! Ah! Hai. Nu vreau asta, nu avem pe Genesis. Tot avem. Aoleu. E bun că mi-a dat un MP-ul ăla. Nu! O să am ce să vând după aia.
No. De ce același lucru? E bun beagle ăsta, nu? Bunicel. Dar am altul. Bă, Statrac. Cred că o să coste ceva asta. Ultimul carambit. Hai să trecem la... mi l-a dat Statrac și pe ăsta. La Comarado de ăsta, cum se numește el. Nu-mi place. Hai Arcad. Da, am Bill, am altul mai mini șmecher. Stai dracu, să vezi cât ia ăla. De ce? Am cred că vreo 2-3 de alea. Oricum o să le vând. Nu ce să caute. Stai dracu. Pa. Ce-mi dă acum aici ceva Star Trek? Nu e. Hale. Ultimele. Așa, repede. Scuzați că se aude pe fundal, dar n-am ce să fac. E bun. Dar să-l mai am. Asta vreau să văd cât costă. 1000. Să-l vând pe ăla sau pe ăsta? Pe ăla sau pe ăsta? Ziceți voi în comentarii, nu știu. Ziceți în comentarii pe care. Ăsta sau ăla. Ok? Eu am fost Flavius și v-am pupat. Pa! Nu uitați să vă abonați, să dați share, să apăsați pe clopoțel, să dați like și un comentariu. Eu am fost Flavius și v-am pupat. Pa!